Bună, dragilor, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube Pași spre o viață normală. Astăzi o să vă vorbesc despre cea mai dureroasă lovitură din lupta mea cu cancerul. Nu despre chimioterapie, nu despre operație, ci despre un drept despre care nimeni nu mi-a spus și care mi-a fost luat pentru totdeauna. În episodul trecut am rămas în ziua în care trebuia să încep chimioterapia. Trecuseră cele 8 săptămâni, 8 săptămâni în care știți foarte bine că am umblat pentru acel dosar Oncotype, acea analiză genetică. Am făcut tot felul de investigații, de analize, am fost la pansamente, am fost să mi se scoată drenurile, am umblat pe partea birocratică pentru medical, să-mi găsesc oncolog teritorial. Deci a fost o întreagă alergătură, deci doar am executat ceea ce mi s-a spus. Dar în ziua chimioterapiei, în prima zi în care trebuia să încep chimioterapia, a venit o rezidentă și m-a pus să semnez niște hârtii. Și prima hârtie scria: știți, trebuie să vă spunem că o să vă cadă părul, semnați aici. Și am semnat. Știți, o să vă inducem menopauza și trebuie să semnați aici că sunteți de acord. Și am semnat. Dar cea de-a treia hârtie, în momentul în care mă punea să semnez, mi-a spus: am uitat să vă spunem ceva. Puteți face prelevare de ovocite, dar acum este prea târziu. Bang! Aveam 2 oncologe, între care una lucra în maternitate și o oncologă care foarte bună, la care s-a ajungea destul de greu, plus o armată de rezidenți pe lângă dumnei. Toată lumea știa că eu am făcut, înainte de a face acest cancer, am făcut un tratament cu hormoni pentru a rămâne însărcinată. Cum nimeni din toate persoanele cu care am intrat în contact, și oncologi și rezidenți, nimeni nu s-a gândit să mă informeze despre acest drept. Dreptul de a face prelevare de ovocite. Era dreptul meu, alegerea mea. Dar decizia nu a fost a mea. Pentru mine asta a fost cea mai mare înfrângere în tot acest război. Mai dureroasă decât diagnosticul, mai dureroasă decât chimioterapia. Și vorbesc despre asta public pentru un simplu motiv: să nu se mai întâmple și altora. Deci, dragilor, eu între operație și chimioterapie aveam timp, în 8 săptămâni, așa cum am umblat după toate actele, așa cum am umblat pentru a face toate investigațiile și controalele unde am fost trimisă, puteam să fac prelevare de ovocite și puteam să am proprii mei copii cu materialul meu genetic și al soțului meu. Fie că găseam o mamă surogat, fie că poate, nu știu, alegeam opțiunea in vitro, nu știu, era problema noastră, era alegerea noastră. Dar nouă ni s-a luat acest drept prin lipsă de informare și, permiteți-mi să spun, prin nepăsare. Și ăsta a fost cel de-al doilea moment de care vă spuneam la început, care ne-a marcat și ne-a lovit. Mai tare decât am tăiat sânul, mai tare decât
a lupta pentru propria viață. Mi s-a luat dreptul și ultima șansă de a face copii. Iar acum vreau să vă mai spun ceva, ceea ce nici eu nu am știut, pentru că nu mi s-a spus. Alegerea și locului în care poți face chimioterapia. Chimioterapia se poate face în ambulator, așa cum am făcut eu, pentru că m-am dus după medicul oncolog. Sau o poți face într-un spital, într-o clinică, într-un centru. Care este diferența între ambulator și celelalte? Păi să vedem. În primul rând, că mergeam dimineața, mă trezeam de la ora 4. Ajungeam undeva la ora 5 ca să prind un loc. Un loc pe un scaun mai confortabil. Odată ajunsă la spital, e greu să vă spun pentru că, știți, vă împrieteniți și vă faceți prieteni în astfel de locuri și atunci, dacă ajungeam înaintea prietenei mele, îi ocupam și ei un loc, punând pur și simplu sacoșa, sau dacă ajungea ea, mi-o oprea mie loc. După ce ocupam loc, trebuia să te înscrii într-un tabel pe o coală de hârtie, ordinea în care ai ajuns. Să știți că la ora 5, 5 jumătate dimineața deja erau cel puțin 30-40 de persoane pe listă. Și la ora 7, când intrau doamnele asistente, începea să ne recolteze analize. După recoltatul analizelor, intram pe rând în cabinet, la consultații. La ora 8 și jumătate, 9, după ce veneau toți medicii și rezidenții, începeau controalele și intram pe rând ca să vadă dacă suntem apți sau nu în ziua respectivă pentru chimioterapie. Odată ce se constata din analize și controlul pe care îl făceam că suntem apți, se scria o condică de citostatice și ce mai aveam nevoie fiecare, de medicația fiecăruia, se făcea condică la farmacie. În jurul orei 2 și jumătate, 3, se ridica farmacia. Da? Deci medicamentele erau aduse, citostaticele și așa mai departe în farmacie. Și de-abia atunci începea să ni se administreze pregătirea înainte de chimioterapie, după care primul citostatic, care trebuia să meargă și trebuie să meargă într-un anumit timp, cu o anumită rată. După primul citostatic urmează încă o perfuzie ca să se spele, ți-l pune și pe cel de-al doilea. Eu am avut nevoie de 3 citostatice, deci după fiecare citostatic a trebuit spălare. Și la sfârșit, după ce termin toate citostaticele, se pune 2-3 perfuzii, tocmai ca să spele și să elimini cât mai mult din citostatice. Numai că toate administrate într-un anumit timp face ca toată această procedură și tot acest proces să se termine undeva în jurul de 1, 2, poate chiar 3 dimineața. Și vorbesc de 10 de ore petrecute pe scaun. Și nu vă spun de câte ori am trebuit să mă descalț și să plec acasă desculță, pentru că pur și simplu, din cauza atâtor perfuzii și a poziției în care stăteai, să umflau picioarele atât de tare încât nu mai puteam să mă încalț. Deci, spre deosebire de alte centre, unde mergi cu o zi înainte, ți se fac toate analizele, fie rămâi internat acolo și a doua zi ți se administrează citostaticele, unde stai frumos într-un pat sau chiar dacă stai pe scaun, oricum nu ești trezit de la 4 dimineața și nu aștepți până la
1 dimineața, 2 ca să se termine. Și eu zic că sunt condiții umane, normale. Eu nu am știut. Eu, dacă aș fi știut despre această diferență, aș fi optat altfel și aș fi ales să sufăr altfel. Despre asta am vrut să vă vorbesc astăzi. Vă pup și aveți grijă de voi!